Salutare dragi acvariști, viitori aquascaperi, sunt Flaviu și astăzi vă propun să discutăm despre coloana vertebrală, scheletul pe care construim acvariul nostru, și anume hardscape-ul. El ne ghidează de la debut până la final, însă uneori este nevoie să îl îmbunătățim pe parcurs, să înlăturăm sau să adăugăm elemente. Rămâneți până la final ca să vedeți cum putem face acest lucru corect. Așa arată scape-ul meu de 90 de centimetri la o lună. Nu mă pot decide încă ce pești să adaug, așa că apelez la ajutorul vostru. Vă rog să îmi sugerați câteva specii de talie mică, de cârt, în comentarii. Aș vrea să modific în zona aceasta și să adaug o piatră care să continue linia aceasta, pentru a accentua panta și perspectiva. Va veni în zona aceasta și va crea umbră, însă nu pot să o adaug încă, deoarece ar face mentenanța imposibilă și ar bloca complet accesul. Aceasta este piatra despre care vă vorbeam. Vine foarte bine în zona respectivă, am măsurat-o, am probat-o, dar o voi adăuga abia în ultima săptămână a acestui scape, dar până atunci, ca să am acces pentru mentenanță, o țin aici, central, la naturalizat, într-o zonă cu multă lumină, ca să dezvolte alge și să aibă aceeași nuanță. La fel și piatra de aici, din spate, este de altă nuanță, așa că vrem să se murdărească, cu ghilimelele de rigoare. Și aici sus am pus o altă piatră la naturalizat pe care o voi folosi în această zonă, să obțin o curbură de genul acesta cu concavitatea în sus. Roca este măsurată și vine până aproape lângă acest lemn și completează arcada din partea dreaptă a acvariului. Când vom mai avea doar o săptămână, două până la poza finală, vom adăuga niște pietre mici pentru detalii în zona aceasta de prim plan. Am decis să cosmetizez puțin roca. Am lipit niște mos și crepidomanes. Într-o mică crăpătură am introdus o crenguță. Aplic niște lipici, activez cu spray-ul. Repet procesul ca să se fixeze bine. Poziționez și a doua crenguță, aplic lipici. Maschez lipitura cu Fisidance. Este foarte important să mascăm cu mos sau cu plante lipiturile, iar juncțiunea dintre piatră și lemn să nu se vadă clar, ci să fie pierdută. Bun, piatra l-am naturalizat. Am pus pe ea niște plante, niște mos, cele două crenguțe care vi le-am arătat în film, și ăsta e locul ei în care trebuie să stea pentru poza finală, da? Dar nu poate să stea pentru că ar cădea, așa că apelăm din nou la un truc mai avansat. Folosim niște bureți care să fixeze bine piatra pe poziția pe care doresc să o introduc, să stea piatra pe poziție. Bun. Cam acesta este aspectul final, da? Buretele nu se vede. Nu putem să punem, după cum am spus, încă, pentru că n-am putea să facem mentenanța pe zona de dedesubt. Îi deranjăm de la masă și pe creveți. Nimeni nu știe că noi avem un mic burete. Dacă este nevoie, putem adăuga și aici încă unul ca să fie un pic mai sus, da? Să o fixăm mai sus, ceva de genul ăsta. Mai adăugăm și aici un burete și atunci va sta în această poziție.
tot felul de artificii. Pe partea de sus a pietrei vom aștepta să se facă alge și vom lipi niște Monte Carlo, exact ca și pe celelalte pietre. Cam asta este tot. Vă las și linkul cu video despre cum am lipit acest Monte Carlo pe aceste pietre.